Mă. Sunt îmbrăcați în gri. Îmbrăcați în gri. Fii atent, tu zici ceva, eu zic ceva, bine? Își fac veacul pe ulița de sus, pe acolo. Căpetenia este... Zic eu sau zici tu? Zi. Nu știu. Nu știi? Stai să-mi aduc am... Poți să mă uit pe telefon, șefule? Da, dar mă uit în permanent ce acolo. Sigur, sigur. Da, șefule, mergem acolo. Uite, am aici. Am aici, vă dovezi aici, s-a dat. Acolo. Zi. Păi hai pe aici, pe dovezi. Hai pe dovezi, intrăm pe dovezi. Aveți un GoPro să intrăm aici pe dovezi? Da, da. Haideți pe dovezi. Intră pe ușoară, pe ea. Stai așa că Sediul lor, mă auziți, șefilor? Stai așa că îmi duc mâna asta înapoi în portbagaj. Să te duci acolo, vă dovezi, că intră și domnul acolo. Op. Auzi, hai să mergem să-mi iau un pistol. Stai că intrăm pe dovezi. Venim înapoi, mă, să-mi iau un pistol. Pornesc aici, voltați? Da, da, ne uităm. Asta mai ești, micro. Ce sunt șefule, organizați aici? Du-te, mă, aici unde îl dă. Mai unde să acolo? Și bă, de aici faceți lucruri. Nu, am aici, la rezidență. Unde vă schimbă? Ia stai mă, să că vin și am ieșit. Eu pe... Uite mă, frate, asta. Gata, hai, cu pup. Bă, taci, te rog, nu se roade filmarea. Mi-am uitat pe mult. Așa. Domnul, aici ce face? Ce să întâmplă așa? Vreau intimitate, domnul. Haide, mă, mă scăcări pe el. Așa. Da, așa, la Oachilul, acolo la Câșnir. Da. Au sediu mai jos de ulița de jos puțin. Un bloc cu niște duc, ulița de sus. Un bloc cu niște duc, s-a dus mai mare așa, cu sumutare, galbene, tot. Da. Da. Așa, ce să mai zic? Vâlcea. Dacă nu ce? Aoleu, gata. Ești mă, așa de pula. Bă, că nicăi, râs. Nu cam... Ascule asta. Gata, l-am găsit eu. Domnișoara, ai rămas acolo focusată pe filmulețe, ce faci? Păi nu, pe domnișoara poate de la Hai, sală spală și putem. cheamă de aici, dar mă uit la întâlnit și ăsta acum și nu faci. Bun, să știți că ești Ștefanul Scaltel. Alo, n-am. Măi, ce faci acolo? Alo, Gata, domnule, este el, ce stai. știu? Ce? Aia mea. A, dacă să uiți acolo atent. Să te uiți atent pe aici, măi. Mă auzi, nu știu, nu mă auzi. Da, da. Te uiți atent acolo pe de-astea. Domnișoară, mă auziți? Domnișoară? Da. E acolo. Da. Nu, despre nimeni nu mai e. Nu mai e. Nu, despre ăștia, da. Dumnezeu să nu. Vezi că am beguleia, nu cu Cine eu? Da, tu. Acum. Spune șeful. M-ai călcat. Foarte bine. Mă scuzați. Ia pune-te în genunchi și ștergi papucii. Că azi nu știu pistol de ăsta după cap, mai mereu. Aolo, mă scuzați. Bă, băi, să nu se tragă șefului că mă întorc cu spatele, nu vreau. Nu, că mă știe, dar i-am dat zici. Ce-i dă, mă? Că dacă ești... Așa. Vezi
bine acolo, că m-ai călcat. Era să rup. Eu te praf. Pula mea. E avea scutură un pic și batistuța asta a mea și de meu înapoi să mi-o pun în cap. Hai. Hai să... Gata, Hai să... deci. Hai, poate mă calci sub talpă și s-ar putea să nu-ți placă ție când mă calci sub talpă. Nu, cum e posibil așa ceva? Vezi, Poți să ți-am mergem zis- asta jos? Eu dar ți-am zis să iei batista sus scuturi, care mi-ai dat rolul din Păi am scuturat-o. V-am și dat o mână, uitați mâna aici. Da. Hai să vedem pe acolo. Gata, am lăsat-o aici jos. Bun, mai am informații să vă dau. Bun, deci asta familie Ștefanul Cartel este îmbrăcată în tot coaz. Are umblă Bugatti-uri pe șiroane. Așa. Merge cu șironul pe aici. Hai cu barba. Așa. Cu barba, mă, n-am văzut. Stai să mă dau mai așa ca să vorbesc cu domnul, că domnul mi-a cerut. Nu mă interesează cu barba. S-a scos cartelul ăsta, nu gândește. Pa, fătu-te în gură că murim aici. Dar pe băiatul ăsta de ce nu-l puneți? El e cu minte. Eu sunt cu minte, dracu. Eu v-am dat informații, ăsta nu v-a dat informații. Tu e totul Eu nu prea am informații, l-am pupat. Să te luăm și noi un pic în râs dacă ești așa râs. Nu, Bă, dar cred că e fumat sau ceva, că văd că nu... Da. Dar dacă Bingo. e să dacă cade din ce râs sau râs. Hai mă, pupeal, mă. Da, am pupat-o deja. N-am văzut. N-am auzit. Aveți cu sunet, domnule? Cu sete, așa, cu sete. Da, a zis domnul aici, da. Nu, lasă, ți-am zis că vorbești cu mine. Așa, pupă, bravo. Gata, Hai, dă informația. Bravo. gata, v-am dat. Vreți să mai vă dau în continuare? Da, hai, ce mai e? Tot ce știi. Mie îmi place mai mult să mă mișc, dacă nu vă Dă-te supărați. rog perna aia care e al lui Roy. Mai am informații. Poți să mă mișc eu că am amorțit Perna aia aici. lui Roy. Da, mișcă-te. Aia, Păi nu cu aia tine, lui băga-mi Roy. și pula că îți dau un capac de Nu, tezor. aia ta, perna Așa. lui Roy asta. Asta la Bun. ce caută în pat? Nu știu, n-am Sunt pus. niște domni. Ia vină mă și pupă și mie mâna, hai să aud. Am Aici atunci. și pup mâna. Aici tu, mă, tu. Păi dar ce cu mine, șefule? Te pui din nou și pup mâna, hai, de 2 ori să aud. Hai, aici, vii și-mi pup mâna. Ia-ți șervețele. N-aud nimic, ce faci? Te prefaci? Noapte bună, ne-am culcat. Nu mai aud de Gata, vorba. șefule. Așa. Aceea. Să rămână domnișoara. Să-ți ia discuția. Eu am fost cu minte și... Cam râzi. Bun, gata, nu mai e dat. Bun, vă dau în continuare informații? Da, dai. Da, tată, haide, zice tot ce știi de Ce informații mai știi? Am o locație în afara orașului în care dorm eu. O să mă uit pe telefon să vă zic coordonatele. Nu mă interesează de tot. Dă ceva despre, nu știu. Păi da, dar acolo are legătură cu altceva. Păi asta zic, dar are legătură cu altceva. Deci este un bar acolo, Yellow Jack. Înțelegeți? Da. Acolo este deținut de o familie în costume albe. Da. Păi, așa este. nu trebuie să cheme White Jack sau... Nu, Yellow Jack se numește. Pentru că a avut o familie înainte care era îmbrăcată în galben și acum s-a schimbat și au luat ei, dar n-au apucat să schimbe numele, din ce știu. Acum nu știu dacă așa e sau nu e așa, dar așa se numește Yellow Jack. Pare Ești și cam mișcător? multe. Păi da, știu foarte multe. Nu, dar vă dau informații dacă mi-a zis să vă dau informații. Nu? Și am vrut eu să iau, să cumpăr acolo, dar era foarte Știu scump. eu despre Sorenul, dacă știi. Ia, auziți. Mașina? Așa Ai spune. noastră cu mașina? Este o- Sorenul, ți-ai zis? Da. Filmați-o, nu? Telefon. Dar știu, mă, că știam... Filmez eu. Nu? Tu da, să vedem, poate ne spune ceva nou, domnișoara. Deci sunt îmbrăcați în portocalie
știu. Mhm. Numele căpetenii este Elan. Domnișoară. Da. Spuneți. Nu, am întrebat domnișoară, Ela. Ah, da. Așa, și dețin un club deasupra la Pacific. Așa. Și acolo au ei zi, deci țin banii, armele, așa mai departe. Ok, și-s bogat, așa, au mult. Uite, asta sună bine, băi, colegul, asta sună bine. Informațiile astea sună bine. Șefule, după mine asta sună spargere. Păi, Da. nu, ce râdea ăla din auri? Da. Zi-mă, mă, ești miștocar? Eu? Da, tu. Nu, niciodată n-am. Așa, fată, ia mai zi, mai și ceva despre această locație? Și cât sunt pe acolo, cât umblă? În jur de, nu știu, între 10 și 15 persoane. Am înțeles. Dar... Umblă cumva ai și idee- cu mașini portocalii? Da. Ai idee dacă e cineva în permanență acolo? Nu știu dacă e cineva în permanență, dar din moment ce au acolo seiful și dețin clubul acela, presupun că ar trebui. Da. Am înțeles. Păi și... altceva mai știți despre locația asta? Cam atât. Dar este destul de mare încăperea și... Am înțeles. Mănâncă barba? Știu, Știu? patron, dar ce trebuie să patron? Mă gândeam și eu. Și altceva în afară de locație, mai știi, nu știu, unde își fac beacuri sau ceva? Ce anume? Pe unde își oară sau ceva, Hai, că zi. în afară de locația asta, deasupra băncii. Ce dracu, vezi că te mai omor acum. Am înțeles. Alte informații mai e să ne dea? Stați să mă mai gândesc. Gândiți-vă, nu e nicio grabă, la limita bolei simți. Mamă, și-au uitat. Plăcut? Ce anume? Sincer, nu. Mi-a plăcea să trag cu ea, dar nu faceți pe mine pe ea. Mhm. Deci nu mai știți domnișoara, nu? Am înțeles. Fratelo! O, spune, bro. Zi-mi ceva cât de mic, te rog și tu ceva. Mă, șefule, eu sunt bine și de mama și de tata. Să știți. Și ea e sora mea. Orice fii atent, inventează ceva de la ăștia. Pot să spun eu și pentru el? Nu, Stai așa, șefule, să mă gândesc, mă uit la Șefule, vezi să nu sar de acolo. Nu, stai așa. Be, asta. Be. Da. Ia, strângești tu gunoiul ăla și pune la mașină pe la tine. Bun. La mine e mașina? A, da, stai că... Gata, șefule. haide, spune, te ascultăm. Nu. Spune la băieți, spune la băieți. Aoleu, Nu șefule. mie, Aici, nu aici, mie, aici, aici, că- la telefon, la reportofon, la Iată, reportul șefule. morții. Ah, Astăzi mă plimbam prin oraș așa cu bicicleta, că eu așa mă mai plimb, știi? Îmbrăcat la costum și cu asta de bicicleta. minți? BMX sau mountain bike sau cursieră? E de aia Asta e luată mișto, la 3 lei din piață, de părinții mei, când erau și pe pământ, Dumnezeu să ierte, Doamne. Roșu cu negru bicicletă? Nu, e galbena mea și Ah, credeam că e furata mea. Mi-au Nu, furat nu, țiganii nu. bicicleta acum vreo 3 săptămâni, era roșie cu negru X-Fact. Păi, eu sunt țigan, dar nu fur. Lasă că am și eu tăvăr țigan, n-am un problem cu țiganii, am un problem cu ea care fură. Ah, chiar de ce, frate, mă plimbam așa frumos, așa, cu 10 la oră, cred că aveam, știi ce zic? Da. Și am văzut pe 8 îmbrăcați la costum, în maro, costum maro. Și m-am oprit șefule. Și m-au întrebat și ei de informații, cum m-a întrebat și dumneavoastră. Nu știu, probabil sunt ceva pe aici, nu știu. Și nu ți-au zis nimic ăștia în costumul ăsta maron? Nu s-au luat de tine, nu? Nu m-au lăsat să plec. Nu s-a dus la prietenul vostru a decedat. Prietenul meu! Dar în sală că Salut! Mircea săracu. Mircea săracu. mai despedă, da? Puteți să-i chemați, băi medici. Cam atât, șefule. Ce-am zis, Da, și de mama și de tata.